Astăzi vom reacționa la cele mai creepy și terifiante întâmplări de la școală. Sincer să vă spun, băieți și fete, mi-este frică să dau play la videoclipul acesta, pentru că mi-este să nu fie o poveste foarte creepy și după să nu mai pot să postez videoclipul ăsta pe YouTube. Deoarece clipul la care vom reacționa este de la Mr. Nightmare și are 9 milioane de vizualizări și din câte am înțeles, astea sunt cele mai horror povești de la școală pe care le poți găsi pe YouTube. Sunt 4, cred că vom reacționa astăzi la 2 și dacă vă place vom mai reacționa la încă 2. Însă în momentul în care auzi chestia asta că sunt cele mai creepy povești pe care le poți găsi pe YouTube despre școală, băi, vă spui niște semne de întrebare, man, adică nu știu dacă m-aș uita. Na, în fine, hai să vedem. Dacă chestia asta apare pe YouTube, înseamnă că am putut să o pun pe YouTube și chiar dacă videoclipul la care reacționez este pe YouTube, să știți că YouTube are niște reguli foarte, foarte ciudate și de-aia s-ar putea să nu pot să îl uploadez, dar dacă mă auziți acum, înseamnă că am putut. Hai să vedem. Story 1. Prima poveste, ci că povești sunt 100% reale de la abonații lui băiatul ăsta. Hai să vedem. I was a new student at Southern Lehigh High School in Pennsylvania. Ok, în Pennsylvania. Going into my junior year of high school, not knowing anyone was really rough. Ok, ăsta s-a dus în junior year, adică era boboc, frate, era boboc la liceu și nu știa pe nimeni. Sorted out by then. The worst part was lunchtime though. My school wouldn't let juniors leave for lunch, only seniors. So I had to eat in the cafeteria. Ok, bun, deci ideea e că cea mai nașpa fază la școala asta era când venea pauza de prânz, pentru că știți că la americani, fraților, e chestia asta cafeteria, da? Este cafeteria, cum e pe Among Us, în care mănânci asta. Și la școala la care era el, numai seniori, da? Adică cred că seniorii sunt clasa 11 și a 12-a și el era într-un fel clasa 9 și a 10-a. Clasa 9 și a 10-a, juniorii n-aveau voie să iasă din școală, doar seniorii. I was dreading it because I knew I'd have no one to sit with, and I didn't want to force myself into a random table. Și el mânca singur în cafeterie. I walked into the cafeteria with my tray of food looking for a place to sit. Bun, și a venit aici în cafeterie și se uita unde să mănânce. Every single table was taken. I didn't even have the option of sitting alone. But there was one table in the corner of the cafeteria with only 2 kids sitting at it. Ok, și ideea e că nici măcar nu mai putea să se așeze să mănânce singur undeva, deoarece deja toate astea erau ocupate și a văzut într-un colț sau ceva de genul o masă cu 2 copii, gen 2 copii și acolo era gen cel mai liber. That was the least intimidating spot to sit. So I walked over and s-a dus la ăștia. They both looked at each other and one of them said yeah. Ok, deci că s-a uitat unul la altul și a zis da, poți să stai aici. Upon sitting down that the two were identical twins. Ok, și că când s-a așezat lângă ei și-o dat seama că sunt gemeni. They looked like they were partially of Hispanic heritage, but they didn't have accents. They honestly seemed alright. They introduced themselves as Antonio and Bruno. Antonio și Bruno îi chema, erau hispanici. They invited me to hang out with them after school. Și-au zis dacă vrei să ieși cu noi pe afară. Haide mă, frățior, haide mă că te ții bine. N-aveai prieteni, ia uite, te-ai dus, ai mâncat și prânzul cu băieții, acum ai ieși afară cu băieții, e bine. Și a dat seama de ce nu. Exact că, bă, el voia să facă prieteni și trebuia să înceapă de undeva, man. De aici poți să începi, bravo. I got their numbers, and after school, I went home to drop off all my stuff. Shortly after, I got a text from Bruno, telling me he and his brother were planning on hanging out. He told me to meet them around 9 that night at the nearby cemetery that was like a 10-minute walk from my house. What? Ok, băi, și vedeți, stați puțin. Deci, că, au mai ieșit după școală și după l-a sunat unul dintre ei, Bruno sau nu știu ce, și a zis, ne ieșim pe la ora 9 seara afară, ne vedem lângă cel mai apropiat cimitir de lângă școală, că era la 10 minute de casa lui. Bă, de ce vă vedeți în cimitir, bro? Frățiorul, uite că a și zis cineva în comentarii, că m-am uitat înainte la comentarii, bă, și fete, uite că zice aici identical twins, deci uite, zice aici, bă, deci zic niște gemeni, zic niște gemeni, bă, frate, haide, vino și tu, în cimitir. Și orice om care s-a uitat la un film horror zice, bă, frățiorul, nu te du acolo, ai luat o rază, bă, te duci într-un cimitir, ai luat o rază. He said there was a cool hangout spot. Să te vezi cu gemenii identici noaptea. Plus, the first day of school was on a Friday, so we had off the next day. Ok, ci că avea și liber, nu știu ce. So I said, yeah, I'm down. Da. When the time came, Bruno texted me one more time asking if I was still coming. Mamă, și Bruno i-a mai scris încă o dată. I-a zis, bă, sigur vii? Bă, frățiorul, bă. I said, yeah, I'm gonna leave in a few. And confirmed we were meeting on the road by the cemetery. Mamă, băi, și vede. He said, yeah. So I began my walk in the dark to the cemetery. Mamă, și s-a făcut noaptea și s-a dus la cimitir, bro, oh my god. The longer I walked, the more I thought about my whole move and being the new kid in high school.
And thinking about the fact that I was literally walking to a cemetery at night to hang out with two kids I just met. Da, și după omul a început să-și gândească viața. Bă, eu mă duc acum într-un cimitir noaptea să mă trezesc cu doi băieți ca să fac prieteni la liceu. Lasă, frate, că stai bine și fără prieteni. But anyway, I got to the little road next to the cemetery and asked Bruno where they were. Și că a ajuns la drumul de lângă cimitir și a întrebat pe Bruno unde sunt. He started typing right away, and he said they were in the woods, hanging by a small lake that they wanted to show me. Mamă, și că sunt în pădure și stau lângă un lac pe care vreau să-l arate. Bă, deci, fraților, deci vrei să-ți faci și tu niște prieteni la liceu și dai de băieții care vor să-ți arate noaptea un lac într-un cimitir. În fine, nu mai zic nimic. So I made my way into the woods, pushing branches out of my way, using my tiny phone flashlight as my only light. I started calling for Bruno and Antonio as I felt like I was close enough, according to the location he sent me at least. Bro, frățiorul, face o mare greșeală. Omul meu face o mare greșeală, te rog eu, întoarce-te. Suddenly I heard footsteps. Auzi pași în pădure, s-a dus în pădure. So I stopped. S-a oprit. Definitely footsteps approaching me. But they were very low and slow. They called out that they better not be trying to scare me. When they weren't answering me though, I decided this was stupid. I turned and started walking back towards the road. Ok, bun, deci ideea e că s-a dus în pădure și a auzit niște pași, cum mergeau pe lângă el pași, știți? Și a început să țipe: Bruno, Antonio, ce faceți? Nu știu ce. Și nimeni nu i-a răspuns, așa că să dea seama că asta e o prostie. Așa că o să plece, gen. A zis că, bă, haide mă, am înțeles, mă văd cu copiii ciudați în cimitir, bă, dar deja mă faci să mă duc prin pădure, să nu știu ce, lasă-mă în pace. But those footsteps I mentioned earlier, they turned from quiet and slow to fast, and before I could even react, someone had their nails digging into my neck, effectively choking me. Deci că în câteva secunde când s-a întors, a venit cineva foarte rapid și i-a băgat, cum îi zicea, unghiile în gât. Cine era? I heard a familiar voice screaming, grab him, grab him. Bă, ce se întâmplă, fraților? A auzit o voce familiară că i-a zis, ia-l. Gemenii voiau să-l omoare, nu? I managed to break free from this sort of chokehold and sprinted towards the road. I know they followed me until the tree line by the road. I was faster than them, and I could run for miles. And that's what I did. Mamă, frate, deci a reușit să scape, s-a dus până la copacul de lângă drum și după aia a alergat până acasă. Bă, copiii aia voiau să-l omoare. Bă, să-ți faci și tu niște prieteni și te omoară în pădure lângă cimitir. Frații mei, băi și fete, facem un concurs. Deci fiți atenți. Vreau să văd cine se uită la clipurile mele pe bune. Dar fiți atenți, nu trișați. Ce urmează să zic eu acum? Da? Ce urmează să critic eu acum? Deci gândiți-vă, da? Sunt la o școală din Pennsylvania, 2 copii. Frații-mi, vă zic, din cauza faptului că e America, bă, v-am zis, niciodată în viața voastră nu mergeți în America. Uitați-vă ce se poate întâmpla. Poți să fie omorât în cimitir de către 2 copii inocenți. Frații-mi, vă zic, America, băi, țara fără Dumnezeu. Niciodată în viața voastră nu mergeți în America. Niciodată, nu e nimic interesant în America. Nimic interesant. E oribil. E oribil. Nu vă duceți acolo. Eu nu mă duc niciodată. Vă zic sincer, dacă mă vedeți vreodată în America, să-mi trimiteți videoclip, poți să ziceți, Marius, ești un prost. Nu mă duc în viața mea în America. Niciodată mă duc. Nici, Doamne ferește. But I thought it would be better to get pictures of the nail marks on my neck and report it to the school the next day. Ci că s-a gândit să sune la poliție, însă, băi, i-a mers mintea, ci că l-a strâns tare de gât și avea, că nu-i bine să răspătime, avea cicatrici pe gât, și ce zic, semne, și a făcut poze și trebuia să arată la directoare. That's what we did. La director. And with the help of the text that I got from Bruno, I was able to get the 2 students expelled. Mamă, let's go! Ok, băi, și fete, deși că s-a dus acolo cu părinții lui, a arătat absolut tot, a arătat și textele pe care le-a primit de la Bruno și s-a făcut legătura că Bruno i-a făcut asta și amândoi au fost dați afară. Dar tare am pensat că aici se termina. My parents made me block both their numbers. I didn't exactly argue with that though. Ci că și părinții mei mi-au zis să le blochez numerele. My parents wanted me to confirm that these kids didn't know where we lived. Ci că și m-au pus să confirm, să le confirm că acești copii nu știu unde locuim. Bă, el crede că nu. I told them simply, not as far as I know. Fix cum am zis eu, el nu crede. So anyway, one night about a week later, I woke up to my room feeling really cold. Oh my god, no. Cică, peste o săptămână m-am trezit în camera mea într-o noapte, nu.
I heard the sound of wind blowing into my room, and I looked at the window to see it was slid completely open. I wondered if my mom came in to open it, but... Mamă, deci... Oh my god, nu, băi, fete, nu. Deci, fete, s-a trezit, era în camera lui și era frig și s-a uitat la fereastră și a dat seama că fereastra este relativ deschisă. Și s-a gândit că poate cât timp el dormea a venit măsa și a deschis fereastra. Dar n-avea sens. It was like 50 degrees out that night. I walked over to it and looked down below. A few feet below. Erau 50 de grade, gen 50 de grade Fahrenheit, era foarte frig. Window. There's a part of the exterior of my house that comes outward, creating a sort of ledge underneath my window that my father always told me to jump onto in case of a fire. Ok, nu, ia să spun că am pierdut ăsta. Absolutely no sense. It was like 50 degrees out that night. I walked over to it and looked down below. A few feet below my bedroom window, there's a part of the exterior of my house that comes outward, creating a... Ok, deci aici îi explică că e ceva parte din casa lui pe care să sară dacă e un incendiu. I shut my window and walked over to my parents' bedroom. I gently knocked and opened the door, and my mom groggily asked what. Ok, deci ideea e că a închis fereastra, s-a dus la ei, s-a dus la părinți, a bătut la ușă și maică s-a întrebat ce. I had to ask her if she opened my window. Și că și-a întrebat-o dacă i-a deschis aia. Up saying no. Why? A zis nu, de ce? I told her in a louder, more concerned voice now that my window was opened all the way by somebody. Și că a zis că cineva mi-a deschis fereastra. She started shaking my dad to wake him up and go check my room with me. Ok, și taică-su dormea, s-a trezit, taică-su dus să se vadă să tine în cameră. He told me to grow up and go back to sleep. Și când s-a trezit, taică-su i-a zis: bă, mucosule, crești, mă, că nu sunt monștri sub cameră. S-a dus să se culce înapoi. Ce tare! I left my parents' door open as I walked back down the hall to my room. Then, I picked up on something that I'm surprised I picked up on. My door. It seemed to be half shut now, as opposed to completely open when I left. Oh my God. I pushed the door open just a little bit so I could get a look through the crack and see if, you know, someone was behind the door. Oh my God, băi și fete, și după când s-a întors, mamă, bă, ce poveste interesantă, când s-a întors la camera lui și-a dat seama, uite, că ușa era așa, dar era lăsat ușa deschisă full când a plecat, deci era doar așa. Și s-a uitat așa puțin să vadă dacă cineva e după ușă. Even though I had the thought of the possibility, I never could have actually expected to see it. Se aștepta la chestia asta, dar niciodată, gen, se gândea că poate să fie o posibilitate să se întâmple asta, dar niciodată nu se gândea. Ce erau aia acolo, nu? There was someone hiding behind my door. Era cineva... Fraților, se ascundea cineva după ușa lui. I screamed for my dad like a little girl. A țipat după taică-su ca un copil mic. I screamed so loud I'm sure it could be heard 3 doors down. Then my door suddenly slammed shut, just as my dad came rushing out of his room over to me. Ok, deci că ideea e că ușa s-a închis și a venit taică-su rapid, pau. I screamed there's people in my room. Am zis că sunt oameni în camera mea. I charged into the room and turned the light on. At that moment, we saw the leg of a person jumping out my window. Mamă, și am văzut piciorul unei persoane care a sărit de pe fereastră. My dad ran to the window, then downstairs and out the front door to attempt to chase them down. But he came back a few minutes later out of breath, saying he didn't see anyone. Mamă, ci că taică s-a încercat să-i prindă, dar n-a reușit. Bă, ciudați, au vrut să-l omoare. Full of energy and fear, I swore it had to be those twins that I got expelled. My dad called the police, and I had to talk to them when they arrived, explaining the whole story back to the incident in the woods. My father backed up my story, but without proof of who entered, they said there wasn't anything they could do. Ce că n-au ce să facă, a sunat la poliție, fratele le-a explicat-o, dar ce că n-au ce să facă pentru că n-au dovezi. They merely ordered us to lock the doors and consider installing cameras outside. Ce că să punem camere, n-aveau camere, n-aveau dovezi de cine le-a intrat în casă. As positive I am that it was either one of or both of those twins in my room, after getting through a solid couple months of sleeping in fear, nothing to this nature ever happened again. Ce că nu s-a mai întâmplat asta niciodată. Looking back now, I don't know why I was so willing to meet these kids in the woods at night. Mamă, și acum aș dă seama, bă, ce prost a fost că a vrut să se ducă noaptea acolo, mamă, băi și fete. Na, America, ce-am zis. I should have realized in the cafeteria. Desigur că s-a întâmplat în America. Desigur. Și hai să vedem și a doua poveste, băi, și fete, să-i mai scurt din câte am înțeles. Și dacă vă place, facem și partea a doua. Story 2.
Freshman year of high school, 2007. 2007. Pau. Gym class last period. We had a substitute gym teacher on one of the stormiest days of the year. He was an older man, not a senior citizen, but gray, maybe 55 to 60. Ok, zice de profesorul lui care avea 55 de ani. He took attendance, and when he passed me, he did a double take at me, which I found a bit uncomfortable. Not to float my own boat, but I always understood I looked older and really good for a freshman in high school. The sub told us to get into our volleyball teams. And he deci nu știu care-i treaba, ideea e că ăsta, băiatul care povestește arată mai bătrân decât e și nu știu, în fine, n-are niciun sens. Ideea e că după s-au pus să se joace volei, ci că și moșul ăla, eu lăsat pur și simplu să se joace volei, practic, să-și facă echipele, cum face orice profesor de sport care se respectă. 40 minutes went by and the period was over. It was time for us to get changed and go home. Ok, ideea e că s-au jucat volei, au trecut 40 de minute, s-au schimbat și trebuia să meargă acasă. I got into the locker room, but for some reason my locker wasn't opening. I tried my usual combination over and over and over. S-a dus la dulapul lui și nu-i se deschidea dulapul. A încercat combinația pe care a băgat-o și nu merge. It wouldn't click open though. I had to go to the sub and let him know to ask for my combination again. I figured maybe the combo just slipped from my mind for some reason. The sub told me to give him a few minutes and he'd get the list of locker combos. Ok, deci că fiecare de ăsta avea un cod anumit. S-a dus la băiatul ăla care știa codurile și a spus, bă, vezi că nu merge să mi se deschidă dulapul și a zis că așteaptă puțin că imediat fac rost de lista cu combinațiile să vedem ce cod ai tu. I waited outside the office and out he finally came with a book in his hands, open to a specific page. He walked into the girls' locker room with me, which I didn't expect him to do. The locker room was basically empty now, with one girl finishing up changing. We walked over to my locker and tried the combination written down on the paper. It didn't work no matter how many times he tried. Ok, deși că iară s-a băgat în nu știu ce vestiar al fetelor, era o fată acolo. Ideea e, fraților, că nici acum nu mergea locker room-ul. Nici acum nu. Iar i-a băgat combinația la vestiar și iar nu mergea. Each time he tried it and failed, he would look at me and laugh. De fiecare dată când se uita la mine, râdea. Ok. Cred că băiatul cu o combinație e același gen ăla de 55 de ani și că se uita la mine și râdea că nu mergea combinația. Frățiorul, nu pot să-mi iau chestiile din dulap. De ce râzi? I would force myself to laugh along to be polite, but it started getting weird. He put his hand on my shoulder as he said, "We'll figure this out." Și că i-a pus mâna așa pe umăr și a zis, o să vedem care-i treaba. He tried the combination again. A încercat combinația din nou. When it didn't work again, I felt his hand slowly started inching down from my shoulder to my lower back. I pushed myself away and grabbed my bag, saying, "It's okay, I'm late for my bus." Și că și, ok, deci că ăla, fraților, i-a dus mâna așa jos, bă, ce era moșul ăla, lui moșul ăla, gen, cred că e același moș, îi plăcea de ăsta sau care-i treaba, că nu înțeleg. Și ideea e că și-a luat ghiozdanul și a zis, bă, stai că pierde autobuzul. He tried a combo in the locker one more time and it opened. Și am mai încercat odată și s-a deschis, ia vezi. He smiled and walked away. A țipat, a zâmbit și a plecat. I waited till I heard the locker room door shut. Then I proceeded to getting changed quickly, when suddenly the room went dark. Oh my god, fraților, bă, nu ciudatul ăla îi plăcea de ăsta, fraților, era pedofil. Ok, stai să zicem cuvântul ăla, că să nu iau demonetizare, deci v-am spus ce era. Ăsta s-a pus acolo rapid să se schimbe, băiatul stânga-dreapta, sau e o fată? A zis că s-a dus în ăla al fetelor, ia să cred că e o fată. 2007. Gym class last period. We had a substitute gym teacher on one of the stormiest days of the year. Cred că e o fată, băi, și vede că a zis că a intrat în vestiarul fetelor. One more time and it opened. Ok, și că ea se schimba acolo, persoana s-a schimbat, nu știu dacă e fată sau băiat, se schimba și s-a oprit lumina. Pulling up my pants when suddenly the room went dark. I finished pulling up my pants and shut my locker in the dark. I threw on my backpack and started walking to the back exit of the locker room, which led outside. I feared that the sub would be waiting right by the door for me. I got predatory vibes from him. Ok, deci că
s-a schimbat și-a luat ghiozdanul și a plecat pe ușa din spate. Credea că o să o aștepte pe persoana asta ciudatul ăla, dar nu. When I got to the end of that specific aisle of lockers I was in the intersection of two rows. I'd have to turn down left to get to the exit door, but still. Naturally, I had to look right to make sure that it was clear. Ideea e că acum ne explică cum era acolo vestiarul, că trebuia să ia pe la stânga ca să iasă, dar s-a uitat și în dreapta să vadă că nu-i nimeni. There was a little light seeping in from one single rectangular window that sat under the ceiling. It was enough. Enough for me to see him peeking at me from around the wall of lockers. Oh my god, și ăla era acolo, s-a văzut o lumină, fraților, ăla era acolo, se uita la ea. So that's when I ran for the exit door. He came over behind me saying, wait, it's not what it looks like. Mamă, și cică, aia când a țipat și a fugit, ăla a ieșit și zice că stai puțin că nu e ceea ce pare, nu e ceea ce pare. I ran outside into the rain off the campus of the high school and walked the rest of the way home, giving me time to reflect on what happened. By the time I got home, soaking wet, it came to me that he most likely changed my locker combination somehow as a way of getting alone with me in the locker room. Mamă, și acum și-a dat seama, fraților, că de fapt ciudatul ăla i-a schimbat combinația de la ăla ca să rămână cu ea acolo. Păi și nu l-a raportat, n-a intrat la închisoare ăla. As for what he could have possibly been planning to do when he cut the lights, I never wanted to imagine. Nu vreau să-mi imaginez ce ar fi făcut. Honestly, I was too emotionally scared and quite frankly embarrassed to tell anyone about it. Și zic că n-a spus la nimeni. Bă, de ce n-ai spus? It was something I just kept to myself all these years. Bro, de ce n-a spus? I just don't feel comfortable telling people. Bro, bine că nu s-a întâmplat nimic, dar de ce a spus? Băi și fete, scrieți la comentarii care vi s-a părut mai creepy. Mie prima poveste 100%.